crocodili. Să știți că eu am mare nevoie de voi la acest spectacol. Vreau să mă ajutați cu energie, cu bucurie și cu aplauze. Sunteți pregătiți? 1, 2, 3, am venit la voi, mulți prieteni am adus cu noi. Au venit, știu că-i așteptați și sunt fericiți când voi aplaudați. Când voi aplaudați. Dacă vrei să fii balaud, un balaud, un balaud, soartă gheare când pot. Dând coale la codeț, ciupulici așa lăieți. Le-na-na-na, acum voi. Le-na-na-na. Nu vă certați. Vreau să vă spun un lucru foarte important. Noi ne aflăm astăzi aici pentru că Timișoara, capitală culturală, știți voi foarte bine, în 2023 a prelungit această minunată sărbătoare a orașului cu încă un an. Așa că proiectul nostru, Lecții de Zbor, care a demarat astăzi aici la voi, este o prelungire a acestui minunat proiect, Timișoara, capitală europeană a culturii.